Deși ne apropiem cu pași repezi de sfârșitul iernii și debutul primăverii, iar vremea blândă nu dă de semne că se va schimba radical, ultimele zile din februarie vor aduce temperaturi de mijloc de iarnă, ninsori puternice și vânt. ANM a emis o avertizare cod galben pentru aproape 3/4 din țară. În sud Muntenia, cu excepția județului Argeș, care va fi vizat doar în zona de nord, toate celelalte județe intră sub codul galben valabil în intervalul 22 februarie ora 16, 23 februarie ora 16. În Banat, Crișana, Muntenia, Dobrogea, în sudul și centrul Moldovei, vântul va avea intensificări cu rafale ce vor depăși 55-65 de kilometri pe oră și izolat chiar 70 de kilometri pe oră, iar pe crestele montane va sufla tare cu viteze de 90 până la 100 de kilometri pe oră, viscolind ninsoarea și determinând scăderea vizibilității. Vor fi cantități de apă mai însemnate, în special în masivele sudice și sudvestice, acolo unde se vor acumula cantități de apă de pe arii restrânse de 15-20 de litri pe metru pătrat. Vântul va prezenta intensificări cu viteze la rafală de 45-55 de km pe oră, iar în vestul țării, în sud-est, dar și în zonele de munte, vor fi viteze la rafală de 55-65 de km pe oră, chiar 70 de km pe oră, iar pe crestele montane vântul va sufla tare, cu viteze la rafală de peste 90-100 de km pe oră, unde va viscoli zăpada, ceea ce va determina scăderea semnificativă a vizibilității. Tot în același interval este valabilă și o informare meteorologică de ninsori și strat nou de zăpadă, intensificări temporare ale vântului, răcire accentuată pentru restul țării. Se vor semnala precipitații în cea mai mare parte a țării. Acestea vor fi mixte în Transilvania și mai ales sub formă de ninsoare în zonele montane, moderate cantitativ în Carpații meridionali, unde se va depune un strat nou de zăpadă local mai consistent. În Moldova, Dobrogea, Muntenia și Oltenia la început vor fi ploi, care se vor transforma treptat în lapoviță și ninsoare. Vântul va prezenta intensificări temporare cu rafale de 45-55 de km pe oră. Local se va forma ghețuș. Vremea se va răci accentuat, devenind deosebit de rece pentru această dată. Geroasă noaptea și dimineața, mai ales în regiunile nordice și centrale. Vremea se va menține rece până luni.